ușor, da. Apropo de sondaje de opinie, avem un sondaj de opinie pe care l-am comentat puțin mai devreme și îl reafișăm pe ecran, în timp ce mergem către domnul Sighiartop, pe care îl întrebăm cum a răspuns Partidul Național Liberal la această propunere a celor de la USR cu schema asta. Din 3, cine câștigă 3 din 5, arbitrat de Nicușor, se retrage ălălalt, nu știu ce. Ce asta zice? Este metodologia, da. Da, prezentăm și metodologia. Vă rog, domnul Sighiartop. Nu am înțeles exact propunerea USR-ului. Tocmai ce vin din campanie sunt la Bistrița, dar eu, știindu-l pe Claudiu ca un om care înțelege economie și mai ales matematică, eu cred că 29% este mult, mult mai mult decât 8%. Și aici vorbim în primul rând de forța și infrastructura unui partid care poate să bată Partidul Social Democrat în turul 2. Pe lângă faptul că există un trend de descreștere a doamnei Lasconi, a domnului Joană, care se vede de 2 săptămâni, și o creștere a candidatului Ciucă, un lucru este clar. Problema Dreptei este acest binom PSD-AUR, care, da, este foarte periculos. Simion beneficiază de resurse importante din partea unor apropiate PSD ca să crească în continuare, așadar votul util a celor de dreapta trebuie să meargă înspre Partidul Național Liberal. Un Partid Național Liberal care, da, a greșit în ultimii 2 ani de zile că s-a aliat cu PSD-ul și mă bucur că am avut dreptate, cu ghilimele, m-aș fi bucurat că nu am dreptate, dar Partidul Național Liberal a pierdut din credibilitate din cauza acestui lucru, dar Nicolae Ciucă a înțeles de fapt felul în care se comportă PSD și acum toată lupta drept trebuie de fapt să fie de blocarea acestui plan diabolic care ne va duce într-o zonă extrem de gri pentru România. Să-l ai pe Simion și pe Ciolacu în final ar fi un dezastru. Însă lucrurile, din punctul nostru de vedere, merg în direcția bună și foarte mult nehotărâți din aceste sondaje deja merg cu varianta câștigătoare, unde, atenție, și Ilie Bolojan este în această variantă câștigătoare, ca lucrurile să fie clar. Domnul Hume-